Doi studenți deștepți din București au creat două softuri care transformă mobilul în telecomandă, receptor TV și dispozitiv de localizare. Sistemul nu presupune costuri suplimentare în afara conexiunii la internet și la numai 4 zile de la lansare este deja în atenția companiilor române și străine. Desigur, pentru cine nu știe, conexiunea la internet pe mobil este încă destul de scumpă. Hai să vedem pe altcineva din Statele Unite. Tot așa, fain. San Francisco, Civic Center. Și examen pot continua. Piața ea de acum un minut. Și lista continuă. Puteți să mă caut chiar pe mine. Ar trebui să-mi spună pagina. Este cea mai ieftină și mai ușor de utilizat metodă de localizare a cuiva. Și aici putem să includem de la persoană fizică până la părintele care își localizează copilul pentru a scăpa de griji suplimentare, până la companii care își verifică unde umblă angajații. Și nu doar atât. Sistemul afișează toate locațiile din ultimele zile, inclusiv ora la care urmăritul a fost în fiecare zonă. Poate fi folosit și în propria casă, împotriva infractorilor. E însă nevoie de o cameră conectată la calculator care fotografiază și transmite instantaneele pe telefon. Telefonul minune se poate transforma și într-o telecomandă foarte performantă. Ne dăm TV în direct, aproape în direct, este un delay de aproximativ 10 secunde. Deci eu acum pot să fiu în tren și să mă uit la televizor, pot să schimb canalul și dacă găsesc o emisiune interesantă, pot să schimb și să dau drumul să înregistreze acea emisiune. Sistemul este compatibil cu telefoanele prevăzute cu Windows. Cei doi tineri spun că au muncit pentru invenția lor aproape 3 ani și că au deja semnale că vor sparge piața internă și externă. Apropo de telefoane, trimestrul 2 al